Energia verde deschide calea către independența energetică a Europei față de Rusia, dar și poarta spre un viitor mai bun pentru noile generații. Țările de pe continent trebuie să reducă rapid consumul de gaz, petrol și electricitate într-un efort comun calculat fără să genereze efecte în piață. România are planuri ambițioase și companii pregătite să le pună în practică. Cel mai mare producător de energie electrică din țară plănuiește investiții de miliarde de euro în proiecte sustenabile. Eforturile pentru sustenabilitate nu se opresc niciodată. Deci Hidroelectrica este o companie 100% verde care utilizează energie regenerabilă pentru producția de energie electrică, pentru a aduce lumină în casele fiecăruia dintre noi. Este nevoie de o strategie pe termen lung, este nevoie de investiții suplimentare. Compania a alocat bugete importante pentru obținerea energiei regenerabile și își propune să diversifice portofoliul. Vrem să utilizăm toate sursele de energie verde, ne uităm chiar și la producția de hidrogen, care pare să fie o tehnologie pe termen mediu și lung, care poate asigura o tranziție către un sistem energetic și mai verde decât este acum. Hidroelectrica a bugetat pentru următorii 5 ani în jur de 2 miliarde de euro, atât pentru investiții de la zero, cât și pentru modernizarea unor centrale aflate deja în uz. Avem în portofoliu 6,3 gigawatts putere instalată în hidro și 100 MW putere instalată în vânt, în parcul eolian pe care îl avem în operare. Centrala de la Vidrar, un obiectiv emblematic al țării, se află deja în faza de licitație pentru modernizare. Sunt în pregătire licitații și pentru centralele Râul Mare Retezat, Mărișelu și Brădișor. În ultimii ani, încălzirea globală nu este doar un subiect de discuție cumva îndepărtat de noi, lucrurile se întâmplă și atunci fiecare dintre noi are datoria să își reducă amprenta de carbon în activitățile de zi cu zi. Soarele, vântul și apa sunt resursele care pun în mișcare motoarele la Hidroelectrica. Investim în parcuri fotovoltaice flotante, vrem să utilizăm suprafața lacurilor pe care le avem în portofoliu și pentru producția adițională de energie electrică. Investițiile prietenoase cu mediul sunt implicit prietenoase și cu buzunarele consumatorilor casnici. În esență, toate investițiile pe care le facem presupun un efort într-o primă fază, în ideea ca pe termen lung să avem facturi mai mici. Economie, mediu, societate. Sustenabilitatea are implicații importante în toate aspectele vieții moderne, chiar dacă este un concept născut de mult timp din valorile sănătoase pe care a fost clădită lumea. Este una dintre soluțiile pentru problemele globale cu care ne confruntăm și amprenta pe care o poate lăsa fiecare pe crâmpeiul de planetă pe care trăiește.